Hello everybody, ne aflăm la lucru și e ca muia. Vreau să văd cum o să primească în felul ăsta, cum filmez eu. Cred că o să primească ceva. Cam și ai în ora 7 și 7 și 11. Cam și trebuie să ne pornim pe la 8 la lucru. Lucrăm din greu și noi, greu, tare greu. Foarte greu даже. Deci nu știu cum să vă spun. În caz de normal lucrează e vineri și mâine e sâmbătă. Mâine o să trebuie să-mi bată. Și dar mă trebuie să ne apucăm, nu așa cu încetul. Și începem de sâmbătă și terminăm cum duminică. Pamușa, holiday-urile vin. Așa și bă, concretно. Bun. La revedere. Ne auzim.